Bună ziua! Ce frig e afară! Știți ce fac? Mă la mama. Mi-a venit așa o poftă de cartofi aia noi, în chitei așa, mici, mici, mici. Să-i prăjesc în ulei și cu salată verde. Dacă tot sunt acasă și am prins perioada asta, s-au făcut! Acum sper să mă lese, să nu mă certe. Ia să mă duc să văd pe unde o găsesc. Mamă! Ce faci? Acasă. A. Știi ce a, de ce am venit? De ce ai venit? Dacă scot niște cartofi, Pentru ce? vreau să-i fac prăjiți. Îți mărunțai, mamă, deja un florit. Păi așa mărunți vreau, așa mictei, ca să-i Păi, cuprind dacă în vrei ulei și să-i așa mictei, prăjesc. du și scoate. Dar dă-ne la cu ceva, o găleată, o sacoșă, să mă duc să scormonez, să văd ce găsesc pe acolo. Dă-mi un leghenaș, hai! Nu vă arăt că mama nu vrea să apar la cameră. E rușinoasă, de felul ei. Hai! Uah. Uai, dar ce bate vântul! O, ce ligan îmi dă! Tot să scot cartofi! Ia să văd dacă găsesc ceva. Colțul ăsta. Ca să nu se vadă. Wow. Mamă, dar iau de aici, din colț. Ia. O, dar ce? Dar eu cred că nu găsesc niciun cartof aici. Nu, că dau cu mâna. Vai, ce frumos e ăsta! Exact cum îmi plac mie. Vai! Dar cred că trebuie să-i scot un rând ca să fac o tigaie de cartofi. Cele mai bune. N-am dreptate, spuneți voi. Ia să vedem. A, de cartofii. Asta e sămânța. Ia. Îs, e lipila. Asta e cea mai bună. Nu trebuia să o rup. A, cartofi. L-ați de dorit. Într-un cuib, trei cartofi? Serios? Cum s-a făcut, dacă nu plouă? Da, mamă, dar trei cartofi într-un cuib? Așa se poate. Hai să mai scoși pe asta. Ua! Ua! Dar chiar că ai avut dreptate. A când mai curăț o barabulul este? Oh, hai, Doamne, ajută-mă să găsesc ceva. Das roz. Roz, roz, roz. Uite că am uitat. Știi ce mi-a spus mie cineva în Italia, mamă? M-a mai auzit sau m-a lăsat aici singur? Mi-a zis că niciodată să nu smulgi rugul de la cartof. Nu să-l bag înapoi, eu l-am smuls acum. Mi-a zis gen să scormonești pe lângă. Și așa ele tot să fac, tot să fac și ai cartof tătanu. Uite, stai așa o leacă, ia să văd eu acum. Gen, ăsta ar fi rugul. Ia. Ia uite, deci așa ar trebui. Ia. Doi. Ah. Dar nu mai sunt. Trei. Hai, dar eu trebuie să răscolesc toată grătina ca să fac o tigaie de cartofi prăjiți. Ia să vedem. Holbura lui Holbura. Bă, la Moldova nu-i sau nu sunt barabuli. Și Dumnezeu Sfântul. Nic. Nic, nic, nic. Stai, mamă, unde? Mai la soare acolo? Dar când mai găsesc eu cartofi aici? Uite ce măruțăresc, nu știu. Varza mi-a încălcat, varza mi-a rupt. Ți-a încălcat varza? Varza. Îmi cer scuze. Azi câți eu. Aha, uite, ai dreptate, știi tu ce știi.
Asta e frumoasă. Înseamnă că la umbră nu se fac cartofii? A, mamă? Serios? Așa e, oameni buni, nu se fac cartofii la umbră? Ah, în ghilimele. Asta e viața. Oh, ia să vedem la asta. Am zis că nu le mai smul, da. Greu. Am mai găsit aici două. Hai, mamă, că mai smulg unul și nu mai lăs să crească. La deal mă duc? Da, mai la deal. Păi și aici, tot primul rugă-i. Pe margine smulge. Eu te cam mai găsit. Pe margine se lasă așa, că apoi crește buriana. Uite. Barabuli, barabuli și iar barabuli. Ia. Ia să vedem. Pe lângă ăsta, la altă. Haide, mă. Gata, nu mai e în afară că ei păcat să le strâc. De o poftă merge, dar mai mult nu. Păcat de ele. Uite sămânța. Uite sămânța. Hai, mai găsesc una. Na. 2, 3, 4, 5. Au avut dreptate ea că în partea asta să fac mai multe. Știe ce știe. Nu e degeaba gospodină de la țară. Uite ea. Asta e și mai frumoasă. Hai că rugul ăsta nu o smulg. Dar acolo mai faci planul. Deja. Eu zic că de o poftă mai mult decât suficient. Decât să o lăs fără cartofi. Mai bine. Stai că acum mă duc. Capitolul ceapă. Dar ce e așa tolănită ceapa asta? Că doar aici la noi nu a plouat. Eu de când ăsta acasă nu știu dacă am prins jumătate de ori de ploaie. Asta salată scrie pe ea. Două cepi. A, că ceapa e mărici, că ia cât de cât. Și trei cepi. Mamă, îți mulg și trei cepi. Și mai vreau... Nu, și mai vreau mărar. Mărar? Vezi tot acolo cu cartofi ai. Tot în cartofi am mărar? Da. Ai dreptate. Așa. Vrei și salată? Da, iau și salată. De acolo, că... Vai, cât de frumos miroasă. L-ai strochit cu ceva? A? Știați că dacă mâncați mărar mult, fetele vă cresc sunt mari? Nu știați asta, nu? Vă spun acum. Ce culoare ciudată! Dar oare de ce așa? Bă! Oai, oai, oai! Mai sănătos decât atât, credeți-mă că nu există nimica. Că cel puțin mama e genul de femeie care ea nu cumpără nimica de la oraș. Carne nu cumpără, crește păsări, iepuraș, tot bio. Mulțumesc Dumnezeu, am crescut așa, la țară și chiar sănătoasă. Bine, am mici probleme cu spatele, dar nu e asta problema cea mai mare, dar are sămânță mărarul ăsta. Iar mai trebuie o leacă, parcă nu? Te mai iau de aici câteva firii. Asta mai verde așa, de acum s-a usucă, e bun pentru murături, la toamnă. Uau! Și mai am și aici. Și aici. Și aici.
cam ajunge și salata. Ce frumoasă ești! Ia să văd. Da, ce mititică-i! Să văd cum o rup. Frumoasă, frumoasă și naturală. Fără nica pie. Hai, mamă, că ți lăs și ți ia, să mai ai și tu. Ai. E mi-a zis să vă smulg cu tătul, eu vă smulg cu tătul. Și mi-am făcut mâncarea pe azi. Știți ce mai lipsa aici? Niște turti, din alea la ceaun. Mamă, cu ce poftă. Haideți să pregătim de mâncare. Că abia aștept. Mi-am luat sacoșica. Mamă, da. Eu am plecat. Mă duc în foame. Trebuie să fac mâncare. Adică pofta mai mare. Fac cartofi la ceaun cu salată. Iar mai trebuie o turtă, da? Turtă? Factura care vine. Dau pe el, faci lasă că vin și când fac, fac ceva mai bun decât turtele. Da? Da. Hai, mă duc. Ne vedem mai pe seară. Da. Da. Mulțumesc. Da. Pa! Pa! Dacă vă era dor de români, da, dar ce nori și ce vreme. Toate că nu mai pot de calma, am încălzit, l-am scos cartofi. Dar pofta e mai mare decât treaba și nu fug de treabă deloc. Am crescut la țară și am muncit. La câmp, la... de toate. Neni, dar tu de ce stai în mijlocul drumului? Nu te înțeleg. Oh, dar nu mai fac focul la lemne, să știți. Am acolo invenția pe disc, la ceaun, la vădere la ce le faci, dar pe butelii. Că nu mai bate și vântul și mi-e frică. Deja cineva mi-a atras atenția și aveți dreptate. Nu-i bine să fac focul așa aproape de casă, că s-ar putea să fac vreo ispravă. Și asta mai lipsește. Oi, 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 oi. Bum, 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 și am ajuns la miliții. Normal n-am voie să fac treaba asta, să nu faceți ca mine, vă rog. Da, am zis că să vă arăt un pic, poate vă era dor. Bye, bye, român, dar ce frumos e câmpul, păpușoi, verzi, așa, nu știu, cu toate că ar trebui ploaie, oameni buni, că nu se face nimic, ceapa e mică, cartofii mici, nu știu voi, de unde mă urmăriți, dacă la voi la fel, am văzut în alte județe, au fost inundații, timp, nu știu, ploi, gheață, grindină, aici ne-a oferit Dumnezeu, dar să știți că tot nu ia bine, că nu-i ploaie cum trebuie, se nourează, bate vântul, dar nu plouă. Mai am un pic și ajung și acasă. Eu foame. Am mâncat un covrig, atât. M-am trezit dimineață, am avut de spălat, am avut de călcat. N-am mai filmat, că am zis nu vă plictisesc prea mult. Și am tras o fugă repede la mama. Am venit să poftă, să mănânc cartofi. Și abia acum mă duc să mă apuc de treabă. Și să pap și eu ceva pe ziua de azi. De asta așa grasă, că nu respect mesele. Nici cum. Să am și eu un program din... În Italia, da, sincer să fiu, în Italia le respect, acolo n-am încotro. Cu servici, cu asta mănânc la program. Dar aici când vin acasă, uite, mâncare, mă iau cu treaba, mă iau cu aia, cu aia nu mai apuc. Las că mai bine sunt mai siluetic, așa, am unde să pun. Oi, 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 ups, Doamne ajută. Vreau și eu să mă plimb cu căruța. Neni, mă iei și pe mine, te rog. Și încă unul. Ăștia se duc la fân, cred. Ai, ce mi-e dor. Așa, să mă plimb, să mă duc pe câmp. Oh. Ce copilărie frumoasă am avut, oameni buni. Joacă, câmp, liniște. Nu era ca acum, cu tehnologia, cu statul în casă, păi dormeam, nu știu câte ore dormeam pe noapte, că nu mă mai săturam de
șotron, nu mă mai săturam de țară-țară, vrem un staj, nu mă mai săturam de iarna, cel puțin nu mai spun, de dat cu Sania, că abia mă băga mama în casă. Mă ia-l căluț! Acum copiii nu mai au aceeași viață, nu știu, s-a schimbat lumea asta, s-a întors invers. Ăștia ne omoară, vin pandemii, vin război, vin... Pă, nici nu vreau să mă gândesc ce mai așteaptă. Măcar pentru bunicii noștri și-or trăi viața, dar pe noi tare mi-e frică că ne așteaptă vremuri și mai grele. Nu știu, eu stau și mă uit și sper să nu vă plictisesc cu vorba asta. Stau și mă uit în România cu salariile care îs. Deci prețurile sunt exagerate. Prețuri, te duci la magazin, la supermarket cu 100 de lei, care înainte 100 de lei cumpărai și mâncai. Acum cu 100 de lei nu mai e nic. Și plus de asta, să nu mai vorbim, alimentația foarte proastă, nu mai e nimica sănătos. Eu de asta prefer, când vin acasă, nici nu mă ating de magazine. Cine știe cum, de o sticlă de ulei, de... nu știu, și pâine, încerc să mănânc cât mai multă pâine făcută acasă, ceea ce o să fac și eu, dar nu știți unde o fac, dar va urma vlogul ăla care doar că aștept o zi mai nu știu, mai liniștită, fără vânt, fără nori, că nu mă ajută locul cum ar veni și trebuie să stau foarte atentă cu focul. Dar stați aproape că vine vlogul ăla mult așteptat. Și na, nu știu, lumea asta e prea... s-a schimbat total, nu mai este bunătatea deodată, nu mai este, toată lumea e plină de răutate, de invidii, de... să... nu știu, Doamne ferește, adică... să ne ferească Dumnezeu de invidii, de răutate, de tot ce e mai rău. Gata, mă opresc și mă apuc de treabă. Tot vorbesc, dar foamea e mare. Și nu mai am vlagă în mini. Tatică-s gura livă. Și vă rog să mă lăsați acolo în comentariu dacă vi se pare că mă mai țip la cameră, că așa spuneați înainte. Dar așa e modul meu de a vorbi, nu știu. Am ajuns acasă. Mă, oameni buni! Acum am primit un telefon, eu am programare la matriculare. Să matriculez mașina astăzi. Și eu am uitat. Credeți-mă că am uitat pe cuvânt și acum trebuie să mă duc să iau mașina aia altă și să o tai. Și o altă problemă e că trebuie să descarc, că e plină cu ditătii. Și stați acum să vedeți cum întârzi eu acolo. Haide. La un noroc. Să știți că nu fac publicitate. Pur și simplu. Mă duc în stradă cu ele.
granițe, dacă nu știu. Și credeți că am terminat? Cam așa se încarcă în România la mașini. Aha. Da. Eu am crezut că am scăpat, dar stai aici. Și acum cum fac? Ajutor că nu mă duce capul. Cum țin eu asta deschis. Stai, fata, aici. Nu vrea. Nu. O luat de căldurile. Și acum, dacă stau așa, le arunc tăti jos. Are ceva oare? Unu. Doi. Trei. Patru. Zic că dacă nu mă ajută nimeni, n-am cum altfel. Chica asta în cap. N-am un gotu. Îmi pare rău, dar nu mă distribui, mă grăbesc. Poliția nu mă așteaptă pe mine. Lasă, chiar nu mă așteptam. Nu vă mai faceți planul. Că nu se pot trebuie de acasă cel din târg. Plec. Unde alta, dar mă așteaptă om acolo cu actele și eu nu mai fac nic. Vai cum am uitat eu, oameni buni. Fabi, cu cât i-am picat? Cum? Promit, închid vlogul aici că n-are rost, că nu mai filmez pe stradă, că trebuie să merg spre Bacău și nu mi-e frică să... În primul rând, pentru siguranța mea, nu pot să mai filmez. În al doilea rând, să face târziu, să face noapte. O să fac mâine cartofii, promit că-i fac, nu mai pot poftă, acum mă opresc, nu știu, după aia o-i mâncau un covrig, o-i mâncai eu ceva, mai pe seară, nu știu, ori hotulez la mama, ori văd eu cu ce, mă discurc cumva. Cel mai discuză, dar cam așa e în viața de zi cu zi, n-ai cum să știi ce se întâmplă peste 5 minute. Oricum, ne vedem mâine, promit că vă prezint cartofii. Și vi arăt cum îi fac. Acum să nu se ofrească salata. Bla, că nu mă bâlbâi. Nu mai pot, am și transpirat cu vestea asta. Și acum dacă mă dizbrac mai iară cealaltă, că e foarte freci și bate un vânt. Vă pup! Și încă o dată vă mulțumesc pentru comentariile frumoase, pentru susținerea voastră acolo. Vă îmbrățișez cu drag. Și ne vedem mâine. Vă pup! Pa, pa! Și nu uitați, stați acolo o distribuire, un like, un comentariu, ce vreți voi. Să fim cât mai mulți. Pa, o seară bună!